Sunt în delta de 5 zile. În fiecare dimineață privesc apa tulbure crescută, învățând lecția răbdării. Privesc cum canalul se umflă, greu și opac, ca o venă bolnavă care refuză să mai pulseze viață. Este doar apă tulbure. Este un zid de nepătruns între mine și tot ce iubeam aici. Mă simt trădat. Am venit cu sufletul deschis, pregătit să mă bucur de tot ceea ce este aici, dar m-am lovit de o ostilitate pe care nu o pot explica. Mă simt frustrat și nu știu dacă să filmez propria mea înfrângere. Uneori, delta pur și simplu nu vrea să fie cucerită. Dacă aș avea o putere supranaturală, aș atinge suprafața asta densă și aș lăsa-o să se curețe sub degetele mele. Mi-aș dori să transform noroiul în apă limpede de izvor, să pot vedea dincolo de oglinda bolnavă a canalului până la nisipul de pe fund, să transform greutatea asta în puritate. Da. Jur să nu mai vii un delta decât singur. Jur să nu mai vii un delta decât singur. Jur să nu mai vii un delta decât singur. Bă, dar pe senzorul ăla. Și iar când l-am băgat senzorii să oprești, uite asta. Iar îmi cere, mă. Voi aveți senzori, dar aveți baterii la stații? Da. Ți-ai luat? Da. Am luat eu pentru toți. Să nu cere. Am luat noi, mă. Ai, ce prins aia, mă, nu înțelegi? Mamă, dar ce Am lasetă luat-o, domnule, aici, de am văzut. scoci ca lumea făcută. Când o da drumul la drujbe la noapte, știi cum fugiți ca potârnichile. Senzorii de bani. Toate națiile de animale pe lumea. Deci, iese un vârcolac din ăsta noaptea. Să vezi când ia o lansetă peste cap? Eu mă transform. Alte propuneri? Fie amabil, cortul meu, câțiva metri mai încolo. N-aș vrea ca din pricina sfărăitului cuiva să nu fiu eu în forma a doua zi. Dar cine sfă? Dimineața în delta ne-a prins cu sumetul pe buze, cafeaua în mână și cearcă-ne până la bărbie. Problema e că în grupul nostru s-a infiltrat o bestie cu motor diesel de tank rusesc, care a transformat liniștea bălții într-un șantier naval. Omul nu doar că sfore, ci face un fel de remix între picamuri și o leghelie de urși și lupi, care urlă la lună în sezonul de împerechiere.
În pauzele dintre sfărăituri începe să vorbească. Omul este un model hibrid, ziua e pescar, noaptea e vânzător cu soft de broker. El livrează materiale de construcții direct în creierii noștri și, în pauzele de mentenanță, organizează licitații cu strigături pentru obiecte invizibile. Băieții jură pe tot ce au ei mai sfânt că la fiecare inspirație a colegului, porțile făceau vacuum. Dacă nu prindem nimic nici astăzi, măcar știm cine a speriat toți pelicanii pe o rază de 10 km. Lipsă de activitate din partea crapului, am ieșit la o partidă de cărășeală, dar atunci asta nu ne-a ieșit. În afară de câteva plătiși mici, nu am reușit să prindem ceva demn de a fi filmat. Totuși, mi-amintesc drill-urile din anii trecuți, ce distracție era. Gata, se duce să încurcă după atâta și... Unde e? Toate e un pic sus, lăsați. Deci încolo, dreapta. A, deci tu ziceai că când am trecut noi pe lângă canalul ăla, de fapt ăsta era latul. Nu era ăsta la. Dar ăla în care A, da, stai că noi am venit facem stânga, pe urmă mai e un canal lung, pe urmă facem iar dreapta și stânga, pe urmă intrăm în ăla în cara. Hai să leagă de u. Pe la cote. În delta Dunării se întâlnesc două plante carnivore, otrățelul de baltă și roata apei. Otrățelul de baltă are pe tulpina scufundată și ramificată numeroase vezici mici de forma unor săpăleți plini cu aer. Atunci când o insectă sau un microstaciu atinge perii senzoriale ai unei vezici, aceasta se deschide brusc. Diferența de presiune absorbe prada înăuntru împreună cu un curent de apă, totul durând doar câteva milisecunde. Roata apei este o plantă perenă care crește în delta Dunării și în unele lacuri din sud. Este o specie acvatică cu înfățișarea unei tupe plutitoare. Unzele constituie veritabile capcane fără nicio ieșire pentru animalele acvatice mici. Ce avem și mai are pe aici? vreo 4, Unul jumate? Da. Deci în mod normal e și mai mic când e apa mai scrisă, îți dai seama. Cum? În mod normal e și mai scăzut. A, da. Cum adună? Ăsta are iarbă multă pe fund. Da, e și limpede. Stânga? Da. Da? Da. În delta Dunării trăiesc în principal două specii de cormorani. Cormoranul mare, care poate ajunge la o lungime de aproape 1 metru, și cormoranul mic, o specie protejată la nivel european. Ocazional poate fi întâlnit și cormoranul moțat. Spre deosebire de alte păsări de apă, cormoranii nu au glanda dezvoltată care secretă grăsimea pentru impermeabilizarea penajului. Din acest motiv, penele lor se udă complet, ceea ce îi ajută să se scufunde mai rapid în apă. După fiecare repriză de pescuit, ei trebuie să stea cu aripile larg deschise, în soare sau în vânt, pentru a se usca. Cormoranii sunt vânători extrem de eficienți, hrănindu-se aproape exclusiv cu pește. Un singur exemplar poate consuma între 400 și 600 de grame de pește în fiecare zi. Adesea, aceștia cooperează în timpul vânătorii, formând grupuri mari care mână peștele pe zone cu apă mică, uneori chiar alături de pelicani. Poate înghiți pești de dimensiuni surprinzătoare, uneori chiar mai mari decât diametrul gâtului lor, în stare relaxată. Multe exemplare au ochii de un verde intens, care contrastează puternic cu penajul negru. Stânga, după nu trebuie să facem da? Am greșit, a? Da. Deci și aici ieșim tot dar în lacul ăla mare. E mică, nu, aici mă ce ești. Da, aici e mică. O întoarcem? Da. Că și eu știam. Să intri pe aici fără hartă, fără hartă. O hartă deja vă intre dacă nu știi unde ești. Fără un GPS ăsta.
te rătăcești de... Eu am pățit-o. Era și noapte, ne mâncau țânțare, aveam și o barcă cu 5 cai, pute. Și unul bea lângă mine, care era brava, că știe el. Aici am venit? Da, pe aici. A intrat cu un canal pe cor. Era de aia de verde, de pescar. Și acolo în față mai are cei la copacie. Nu, dacă ne ducem așa, dăm exact... Dai chiar când... A stat vreo jumătate de oră pe acolo. Și nu... Dar știi că nu sunt mai sălbatici, sunt aiurea. Dar talăși la gât. Caii sălbatici aleargă liber pe grinduri, cu coamele fluturând ca niște steacuri ale libertății absolute. Contrar credinței populare, acești cai nu sunt o specie sălbatică indigenă, ci urmași unor cai domestici eliberați sau abandonați de-a lungul secolelor. Primele rădăcini sunt adânci, venind de la tătarii care s-au stabilit în zona acum sute de ani, lăsând în urmă exemplare rezistente. Momentul decisiv pentru un număr mare de cai de astăzi a fost căderea regimului comunist. După desfințarea CAP-urilor, localnicii sărăciți și incapabili să mai întrețină animalele, le-au eliberat în grindurile Letea și Caraorman. Caii s-au adaptat rapid, dezvăluind instinctele ancestrale de supraviețuire. Povestea lor are și o latură tragică. Ajungând la mii de exemplare, au început să afecteze echilibrul fragil al rezervației biosferei. În urmă cu un deceniu, a existat o tentativă controversată de a-i scoate din delta pentru abatorizare, însă intervenția organizațiilor pentru protecția animalelor și presiunea publică i-a salvat. Caii de la Letea nu sunt doar animale, ei sunt spiritul liber al deltei, amintindu-ne că natura are puterea de a revendica ceea ce omul a abandonat. O zi întreagă de explorat canalele ascunse și lacurile întinse ale deltei în căutarea de ape limpezi, de locuri bune de pescuit, ne-am întors în tabără cu bateriile descărcate, dar cu sufletul plin. Recompensa? Un borș de peste autentic făcut la ceaun, exact așa cum scrie la carte. Aborind, acrid cu oțet și plin de savoare, gustul care definește cu adevărat experiența în delta Dunării. Cu ce ne răsfățăm astăzi? Borș de pește. Miroase? Bun? Canalul. Acum e destul de lat și ăla cu apă. Altele, vedeți cum a găsit? Încercăm și aici un pic, mă? Ia la să vezi, trebuie mai ușor să stai până. După borșul de pește, parcă tot nu ne venea să strângem lansetele. Deși oboseala zilei se simțea, iar speranțele de a mai prinde ceva tindeau către zero, am decis să mai facem o ultimă ieșire pe Gârlaș și Reasa, doar pentru plăcerea de a fi pe apă. Uneori, cele mai frumoase momente în delta nu sunt despre capturile record, ci despre liniștea serii, sunetul stufului și reflexia apusului în oglinda apei. Dar nu mai vrei să știi. Ia uite. Vrei să pleci și să nu spui, dar am aflat și-am să spun eu pofta în cui, cum n-ai
și să nu spui, dar am aflat. Și-am să spun eu pofta în cui, cum n-ai visat. Dacă pleci, vreau să vin cu tine. Dacă pleci, ia-mă și pe mine. Dacă pleci, n-ai să poți trăi cu tot ce-a fost și nu mai vrei să știi. Dacă pleci, vreau să vin cu tine. Dacă pleci, ia-mă și pe mine. Dacă pleci, n-ai să poți trăi cu tot ce-a fost și nu mai vrei să știi. Alinuțu! Are microfonul la băiat. Nu am diminutive. Răzvanel, unde ești, mă? Pupă tata pe el. Pupă tata ochii tăi. Pupă tata gura ta. Faci mă aici. Crevesc fume. Oh, ce matite ești tu. Să aveți poftă, să aveți poftă. Poftul să aveți. Domnule, cât dată vrei? Cătorie, cel sălbatic din delta are un corp mai alungit și musculos, adaptat pentru a înnota împotriva curenților puternici ai Dunării. Ureche conectată la vesică. Aceasta este una din cele mai mari curiozități anatomice ale crapului. El posedă un sistem de oase mici, numit aparatul lui Weber. Vezica înotătoare acționează ca o cutie de rezonanță, captând vibrațiile din apă pe care oasele le transmit direct la creier. Acest sistem îi conferă crapului un auz mult mai fin decât al altor specii, fiind capabil să detecteze sunete în apă la mare distanță. Crapul are un simț olfactiv de mii de ori mai sensibil decât cel al omului, fiind capabil să detecteze molecule chimice minuscule, dizolvate în apă, de la distanțe mari. Spre deosebire de noi, nasul lui nu are nicio legătură cu respirația. Crapul are două perechi de narine, situate deasupra gurii, în fața ochilor. Acestea nu duc spre plămâni, ci spre niște saci olfactivi. Astfel, în timp ce peștele înnoată, un flux constant de apă trece prin receptorii senzoriali. Scheletul crapului este o capedoperă a ingineriei naturale. Numărul total de oase ajunge la peste 130, doar la nivelul capului, la care se adaugă cele 36 sau 38 de vertebre. În delta Dunării, cel mai mare exemplar capturat a cântărit 34 de kilograme, pe lacul Lumina la Plase. Longevitatea speciei este remarcabilă, putând trăi peste 30-40 de ani, iar în condiții excepționale chiar mai mult. Există credința printre pescarii bătrâni din sate, precum Sfântul Gheorghe sau Mila 23, că în gropile adânci ale Dunării trăiesc crapi care au supraviețuit decenii întregi. Acești pești sunt descriși ca având solzii de mărimea unei monede mari și o culoare arămie închisă, aproape neagră. Se spune că sunt atât de inteligenți încât pot tăia firul de pescuit folosind raza zințată a notătoarei dorsale sau se pot îngropa în mâl pentru a scăpa de năvod. O poveste clasică de pe brațul Chilia sau în zona Scurta implică drill-uri care durează ore în șir. Pescarii povestesc despre exemplare de peste 20-30 de kilograme care odată agățate au reușit să deplaseze barca câțiva metri în amonte împotriva curentului puternic. Libertate! Fraternitate! Ia-te așa o să iau. Mic.
La viteza asta. E că tot la firul. Adio, grillo! Ia, tot la firul. Nu, lateral. Bag un crack acolo. Artur, șapca unde e? Da. Și mi-a cumpărat-o Tania pe aia, de-aia Audida, de care mă omoaie dacă pierd. și a respectului față de natură. Dacă vă place aventura noastră de până acum, nu uitați să vă abonați și să apăsați butonul de like. Seara s-a lăsat pe neașteptate, aducând cu ea un val de aer rece care ne-a scos imediat jachetele din rucsac. Dar ce mod mai bun de a îmblânzi frigul decât un grătar încins și o masă pe cinste alături de prieteni. După ce am mâncat, ne-am retras acolo unde poveștile prind cel mai bine viață, la gura focului, sub cerul înstelat. Chiar dacă unii dintre noi au cedat în fața oboselii și au ales confortul patului, am rămas câțiva să ascultăm trosnitul lemnelor și să ne bucurăm de liniștea deplină a nopții. Liniștea deltei a fost scurtă. Imediat ce a închis ochii, motorul diesel al colegului a început să intre în regenerare. Șacalii, care până atunci ne dădeau târcoale, s-au retras cu un respect profund, convinși probabil că în delta a apărut un nou brădător alfa, mult mai fioros. Răsăritul în delta este
eu, mă? Prieten, pescuitul devine din ce în ce mai dezamăgitor. Suntem a 5-a zi, a 5-a noapte în delta Dunării. Pe o rază de 5 metri. În lipsă de activitate, ne-am întors la tabără, unde atmosfera bună și distracția nu ne-a lăsat să ne plictisim. Vere, Bani, dar cum e, mă, cu ne-ai posticat, mă, te rog de frumos? Hai să vă spun o poveste. Am pățit eu cum am învățat la tine. Acum ani buni, vorbim ca fiecare, o undiță, un pescuit, am aflat și eu ce înseamnă, îmi plăcea, mergeam pe la Surga, pe la Farepa, pe la... Am prins și eu, prima oară un moronaj și o plătică oară. Acum, prinzând și eu un pic de experiență în pescuit, mă sună un coleg într-o seară, zice, domnule, zice, mergem la Dunăre. Ce îmi spune el mie? Zice, domnule, nu mergem doar noi doi. Mergem cu un om care s-a născut în delta Dunării, care a crescut pe canalele Dunării vechi, care dacă vrei să prinzi crap, te duce la loc de crap, dacă vrei să prinzi caras, te duce la loc de caras, dacă vrei să prinzi ștucă, te duce la loc de ștucă. Deci nu contează, noi mergem acolo, o luăm, umblem în saci și plecăm acasă.
Nici eu nu știa. Am auzit într-o curbă strânsă, mi-am dat eu seama unde am plecat. Am luat-o la stânga, am intrat pe... Am ajuns undeva la Cotobaș. Zic, hai bă, Florine, hai să punem prelata, hai să facem cortul, că aveam o prelată mare ca să facem da, acoperiș așa și de soare, de ploaie, da? Dar el zice, stai, zice, să-l dau și tine. Bă, pe iau un scaun ăsta, un scaun tău, așa? Îl pune pe marginea apei, eu la setuță aia, îl ia până de pescuit. da, îl ia până posibil, pun cu scaunul ăla, dau la setuță de aia mână. Când aranjam noi prelata și punem noi acolo și mese și alea și alea, merg cu ochii așa spre mapă, dar ne-a costit. Scaunul, bă, ne-a costit că nu mai... Pe ăsta zic, bă, colegule, zic, eu te zic, eu îi să fac cine a fost. Dar zice, păi nu mai. Zic, păi nu mai. Dar el zice să moară mama, l-a luat apă. M-am găsit până la costică, l-a luat ăsta de cravată, l-a pus înapoi acolo. Colegul ăsta al meu Cum vă dați rău? îmi bătase rău. Mi-a costit că acum face semn că vrea și el apă. Eu ne fiind în meu, colegul ăsta în meu, el 2 milioane de la 2 litri, fără bahar, faci să-l pune la loc, hai, mă, pe început să facă... În casa de acum? Nu că se neca, nu mai avea aer, nu mai putea să tragă aer în el. Și-a dat seama, el nu se-i pune apă, i-a pus pălincă. Dă-i pe lângă el, dă-i cu apă, dă-i cu cutare, străpește-l. Acum, n-are cum să ajungă ăsta acasă. Zic, ăsta mă moară, în stilul ăla. Băi, pune mă, unde e? Zic, dă și o brichetă. Și caută ranița, mi-a păsit. Raniță. O raniță... O veche? O veche, chiar era raniță de aia de război, de era rată. Când bă mâna într-un buzunar de la acolo, când scoată mâna în casă, ești gura asta, dințele nu a fost. Era toată mandibula, era... Eu mă fac oricum cu apă, ăsta sunt de... Lasă-l bă, zice că moare de foame. Da, vine ea seara, ne-am la mâncare, la băuțira, ne-au îmbătat toți. Eu cu necostică, vorbește cu necostică, pe ce să vorbești? Că eu vorbeam, el râdea, m-am mâncat așa. Eu dăruiam și s-auzea. Ce drept face? Păi necostică-l mâncați în țarii. Bătea sine, bă, mâncați în țarii aia mari, eu. N-am pus să m-a ridicat acolo. M-am luat de cravata de și de turul la pantaloni. Am aruncat peste colegul ăla așa. El și spală-te cu el pe cap. Și el nu putea să doar el singur cu el, că dacă se îmbăta, l-o mora pe acolo. S-a zis să mai iau unul. Să-i pădicați de el. Băi, iată-l ce am pățit. Și asta a fost speța mea când a costit. La magazin, la Dacă partea. Mălii scoate copilul din noi, dar se pare că scoate și pofta de zac. După câteva zile de explorat canalele, am realizat că suntem la cota de avarie cu glicemia. Un coleg a început să reclame oficial lipsa ciocolatei, alții visau deja la înghețată, așa că n-a stat pe gânduri, am pornit. Parcă așa am dat o fugă până la partea la magazin. Pardina. Uite ce frumoasă intrare. Eu? Mai am primit comandă de la o probabil angajată primăriei să-i luăm și noi ei o bere, în Bergenbier la 2 litri. Dar să nu-i spunem primarului. Asta, în pagina WC-ul ecologic. Ce porcles frumos.
Este ultima dimineață aici. Ne uităm la mormonul ăsta de bagaje și parcă nu ne vine să credem că totul a încăput într-o barcă. La fel cum nu ne vine să credem cât de repede s-a scurs timp. Plec cu un nod în gât și cu sentimentul ăla gol pe care doar Delta ți-l poate lăsa. N-a fost cea mai reușită partidă de pescuit, dar a fost una dintre cele mai bune ieșiri, pentru că Delta are felul ei de a te dezamăgi uneori la cârlig, dar nu rămâne niciodată datoare la capitolul emoție. Nu am cum să mă supăr pe ea. Cine sunt eu pe cer socoteala acestui loc imens? Mă simt în schimb privilegiat. Am văzut-o altfel decât o vede majoritatea lumii. Am văzut-o cu ape mari, tulburi, puțin tristă și mohorâtă, cu așteptare mută după verdele sălcilor. E o frumusețe aspră în Delta asta, de început, care te face să te simți mic, dar viu. Lăsăm apele în urmă, dar luăm liniștea cu noi. Până data viitoare, rămâne cum am stabilit. Delta nu se vizitează, Delta se simte. Că poate pe unii privitori care se așteptau la deluri nesfârșite și tehnici noi de pescuit i-am dezamăgit. Dar asta a fost povestea noastră adevărată din Delta de primăvară. Este, dacă vreți, o ediție dedicată celor care iubesc Delta, pentru ceea ce este ea, dincolo de adrenalina lansetei. Mai știu că tuturor ne plac poveștile, iar eu una mea am pus un pic din sufletul meu, așa că vă mulțumesc tuturor pentru vizionare. Dacă v-a plăcut Delta noastră, vă rog să dați o abonare și să apăsați butonul de like. Până data viitoare, probabil după prohibiție, voie bună și fire întinse. Să vă faceți. Hai,